Echipament de aspirație-presare, aceste pompe sunt folosite pentru a pompa cantități mari de miere într-o perioadă relativ scurtă de timp. Ele pot fi alimentate la 230 de volți și 400 de volți. Aparatele au un rotor care este fabricat dintr-un material elastic special. Un dispozitiv multifuncțional pentru măsurarea și pomparea mierii cremă merită o atenție deosebită. Pompa de măsurare-dozare este cu autosucțiune. O pompă cu rotație liberă cu rotor controlată de computer, iar în funcție de tipul și de grosimea mierii, ea umple între 350 până la 500 de borcane pe oră. Acele părți ale produsului cu care mierea are contact direct sunt realizate din oțel inoxidabil sau din material permis de legislație pentru contactul cu alimentele. În timpul lucrului cu masa rotativă automată, creșterea vitezei generează prin urmare accelerarea umplerii borcanelor.